John Dillinger este punctul de legătură între acest roman, Femeia Roșu, scris de trei scriitori români, Mircea Nedelcea, Adriana Babeț și Mircea Mihăieș, și filmul Inamicii Publici, în care gangsterul este interpretat de Johnny Depp. Ambele abordează aspecte din viața tumultoasă a acestui gangster cunoscut din Chicago, dar romanul se remarcă în plus printr-o tehnică aparte. Este un roman puzzle, scris la trei mâini. Cei trei scriitori redau fiecare povestea inspirată dintr-un detaliu real. E vorba despre o femeie din Banat, Ana Cumpănaș, care ar fi ajuns în Chicago iubita acestui gangster și care îl demască, îl dă pe mâna FBI-ului. O poveste scrisă într-un mod fabulos.